Salutare toată lumea, bine v-am regăsit la un nou joc, se numește Outlast, e destul de vechi. E un joc horror, deci dacă sunteți copii mici, nu vă uitați. Nu știu dacă mă aud destul de bine, dar dăm new game. Normal. Citiți, vă rog. Outlast conține violență intensă, gore, chestii pentru adulți și vorbe urâte. Vă rog să vă distrați. Iupi! Deci, noi suntem acest domn Miles care e de la presă, băiatul de la presă. Și ca să vă spun așa un pic despre Outlast, practic se desfășoară într-un azil de nebuni sau ceva de genul, care doctorii de acolo făceau experimente pe pacienți. Aici nu putem controla nimic, putem să ne uităm în jur, dar nu avem ce să vedem. Acesta este azilul. Așa. Și noi tragem frumos aici, ne dăm centura jos, nu așa? Nu, tragem frâna de mână, bun. Prin motorul, ne dăm centura. Nu, luăm astea. Bla bla bla. 2013, da. Destul de vechi. Avem o cameră. Camera asta e destul de importantă. Avem și 360, n-ai deal. Păi ne numim Niles Upshur, sau cum se pronunță numele ăla. Avem un jeep. Bun, bun. Obiectivele sunt notate în caietul tău de reporter, apișteb, și notițele tale în și documentele pe care le ai. Așa. Bla bla bla. Nu știu ce caut aici. Cred că trebuie să o luăm pe partea aceasta. Open the door quickly. Așa. Așa. Cred că trebuie să luăm pe aici. Da. Știu că ușa e închisă și trebuie să luăm. Easy. Zici că suntem în Assassin's Creed aici, nici de cum. Urechile mele. Așa și trebuie să o luăm pe aici. Ai caramba. Ce-a fost asta? Omul meu suna la poliție, la ce suna? Oh shit. Oh, nebunule, că nu intram peste tine. Hai de capul.
Mai e cineva cu mine? Ok. Da, cred că trebuie să am grijă. Saving, nu e bine dacă zice saving. Ok, o iau pe aici. A, nu? Nu pot. Ce trist. Pe unde să o iau? Library. Hai de capul meu! uh, unde a dispărut, mă? Oh, shit. Uh-oh. Woo! Ho, bă. Cum mai trăiești, mă? Vlad Țepeș. Da, mai, da, așa zic și eu. Am mărit al meu. Da. Spitalul Petrolul Ploiești. Înainte de update. Ca idee. Ce prost sunt și eu. Mă duceam după ăla. Cred că sigur trebuie să iau pe aici. La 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 la. Lasă-mă, mă, lasă-mă! Ce fă, mă, Jolly Sins? Tactul. Ce nu ți-a zis, mă, ta? Ce, mă? Bă, lasă-mă, mă. Du-te, bă. Aolo! Da, cred că trebuie să blurez chestia aia. Și pe asta. Cum scap eu de aici, întrebare? Da, cred că pe aici. Da. Bă, da, nimic nu pot să deschid. A, cred că pe aici. Bă, mă lași. Pe aici, bă. Salut. Salut, băieți. Da. Cine câștigă? Rapidul sau... Da. Da, mă scuzați, mă scuzați. N-am vrut să vă întrerup. Oh, bună. Bună. Security control. A, bă, lasă-mă, mă, să intru, bă. Cred că trebuie să iau eu iară pe aici. Da. La băieții ăștia. Salut, săriți pe mine că vă bat. Emoloiule. Bă! Dă-te, bă! Dă-te să facă! Dă-te! Lasă-mă, bă! Dă-te jos! Oh! Nu-s pe băieți. Copil prost și retardat. Hai.
Na, e oprit, acum e oprit, nu știu. Ok. La. Deci dacă mai am eu un jumpscare, închide episodul. Oh, shit. Dar unde e security ăsta? Cred că e aici. Da. Proclaim the gospel. Bro, what? What the Sigma? Security room. Oh, shit. Ok, cred că trebuie pe acolo să o luăm. Da, uite aici. Oh, da. De ce bipăi? Hackerman. Ia uite. Oh, da. Day. Oh, shit. Bă. Bă, pulă. Stai cu minte. Bă! Na, nu mă duc în niciun basement. Lasă-mă în pace. What? Na. E băiatul ăla, porc. De liric. Este Luigi. Ce mă? Na. Bă. Cică, hide in the locker. Și parcă vezi acum că mă scoate. A, nu. E bine. Na, n-ai văzut nimic, e schizofrenic. Stai liniștit, da, ești aici. A, bă, plec. Emoleci în stânga, așa. A picat în plasă nebunul. Eu o să mai stau un pic aici, știi? Graba că treaba. La propriu. Acum aici. Parcă vezi că se ascunde acum. Bărleanu. Cred că în basement trebuie să mă duc. Așa pe aici. Pe aici. A, pe aici. Parcă vezi când sare ăla iarăși în față. Ok. Nimeni! Uite generatorul. Mamă, ce bun sunt. Ce bun sunt! Na! Lasă-mă, mă! Du-te, bă! Tu n-ai familie? N-ai familie, bă? Du-te acasă. Du-te la familia ta. Na! Nu sunt doctor! Nu sunt doctor! Lasă-mă, bă! Du-te, bă, lasă-mă! Ce cauti aici? Lasă-mă, bă! Bă, nu mai da, bă, nu mai da! Du-te! Lasă-mă! Copil prost! Hai că pe aici n-am fost. Stânga! Sus! Bun! Parcur! Easy! Dreapta! E închisă! Nu vii să mă joc cu tine, că tu mă atingi, sunt minor. Tu atingi minor? Du-te, bă, prostule! Mă căca pe mine! Mă căca pe mine! Nu mai am baterie! Nu mai am baterie! Du-te cu de baterie! Nu! Aici trebuia să intri închisă! De ce? Am mai intrat odată! Ce prost sunt! Nu. Aici, bă. Și parcă vezi că aici e. Și mor acum, ca prostul. Bă, frate, bă. Bă, du-te, mă, du-te. Hai, mă, lasă-mă în pace. Nu mai mă joc. Nu mi-e din joc. Save and exit, yes. Da, vreau să plec. Da.
exit. Nu mai. Deci da, atât a fost. Vă mulțumesc pentru timpul acordat și mai încercăm să ne mișcăm și data viitoare.